Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. De această dată avem un nou joculeț pe canal. De data asta avem un nou joculeț. Se numește Mad 2 sau Mad 2. Mad Out. Stați să vă arăt. Uitați, acesta este. Mad Out 2 BCO. Da, jocul e foarte șmecher, e un fel de GTA pentru telefon, mai exact ca car parking, un fel de GTA mai, cum să vă zic, mai, un GTA mai de buget așa. Haideți să vă arăt și mașinile, asta este prima, nu știu, nu le știu mașinile astea. Asta care, asta zici că e de la, cum îi spunem, am uitat cum zice. Asta e, asta seamănă puțin cu X5-ul, dar nu deloc. De fapt nu seamănă. Asta. Asta cred că e un Ford, da, e Ford. Ăla de poliție din America, ăsta e un tir de ăla, nici abia acum l-am văzut să mor. Ăsta este o mașină de armată, știți? Așa, asta este de aia. Așa, avem niște mașini și pe care cred. Uitați de asta, cum spune. Bă, sincer nu mai știu cum le zice, mă, dar știu cum le zice să mori. Așa, un Range Rover. Ăsta nu știu ce e, dar arată șmecher. Ăsta e urât, ăsta este tot. Ăsta e Toyota. Ăsta e Mercedes, ăsta e Mercedes VIP. Ăsta e Camaro, Chevrolet Camaro. Ăsta nu știu ce e, dar știu așa, după în jocurile alea Need for Speed sau ceva de genul. Dar nu cred că de Need for Speed. Ăsta e un Aro, cred. Sau Jeep, nu, da, Jeep. Ăsta nu știu ce e, ăsta e un Porsche Panamera, nu-i Panamera. Ăsta e Porsche Cayenne. Ăsta e Porsche Panamera, ăsta e un Raptor, cred, nu ce Raptor, seamănă cu Raptor. Ăsta nu știu ce e. Bine, ele sunt ceva, dar arată alte insigne, știți? Ăsta nu știu ce e. Ăsta e Mustang. Mustang. Ăsta e un Lamborghini Huracan. Lamborghini Huracan sau Lamborghini Aventador, ceva de genul. Asta e o mașină care o avem și pe car parking. Asta e un Mustang Cobra. Asta e un Mercedes AMG, nu știu cum. Asta e un Mercedes C-Class, cred. Da, nu. S-Class. Asta e Mini Cooper. Asta e o mașină de tractori, asta e iar mașina de tractori, dar cu altceva. Asta e un Opel, cred, da. Asta e un Ford. Asta e un, nu știu, habar n-am, asta e un tractor. Nice, uite, eu abia acum am descoperit asta. Deci așa, asta e o dubiță, iar o dubița lui Scooby-Doo. Așa, ce mai avem? Mașina asta. Ăsta de ridici cu el, chiar merge să ridici, îmi pare. Da, mi se pare că chiar merge să ridici. Asta e o mașină de tractori. Asta e o dubă de transport. Asta e un BMW M6, cred. Și ultima mașină, un BMW X5. La tuning avem paint. Stați să vă arăt. Schimb culoare la mașină. Avem, stați. Back, avem și aici, dar aici nu știu de ce nu merge să schimb. Probabil e un bug ceva de la joc. Avem la paint, dacă dăm aici, avem wheelie, adică avem exact ca în car parking.
Și avem și mai șmechere, ia uitați chiar. Oița asta frumoasă. Asta cred că au pus-o special pentru... Au pus-o special pentru, cum se spune, pentru Dubai de transport. Avem mai mult, aici avem chiar cu designurile la așa, avem și Pornhub aici. Frumos. Avem pe Donald Trump sau cine e ăla, nu știu. Avem o pisică care arată mâini, avem iar o muie, avem... ce mai avem? Avem o rachetă care dă, nu știu ce face. Avem o fată care... Haide! Avem altă fată tot așa care... Haide! Avem... Avem... care se pune aici de chestie. Aici cam atât avem. O să vă arăt și la 8 minute avem deja. Main menu. Da, mașinile vi le-am arătat, tuning v-am arătat. La caracter. Avem caracterele din care putem, stați așa să dau aici. Avem caracterele din care putem alege freza asta, asta, nu știu de ce ați alege-o. Mai bine nu faceți pe asta. Da. O să schimbi să arate mai musculos, mai perfect la față. Ăsta cu buzele mari, cel mai așa. La pălării avem căciula de Moș Crăciun, avem șapcă, avem asta de poliția rus, de rus, avem
asta de box. De vrăjitoare sau... Avem asta de nici de aia portret de soare. Avem la pălării. La ochelari avem păstea. Respect. Ne facem o sărcină. Avem pasta de motociclist, da, avem motociclist. Avem pasta și pasta de coronavirus. Și de polițist, cămașă de cu AK-47 pe el. Da, e un AK-47 pe el. Și un Scooby-Doo ce ăla. Avem asta de a mai văzut pe mai multe. Așa. Avem costum, avem alt costum care ne snichere, avem iar alt costum care ne snichere, avem alt costum, avem alt costum. Avem o geacă, un bad boy. Avem mușchi. Să dau cămașa jos. Da. Bă, fă mușchi. Avem de-asta de jandarm, avem de-asta de ăla de armată, tot așa de armată care e mai șmecher. Avem iar mușchi și nu știu ce să ia sau... Avem geacă, de-asta geantă. Așa. La brățări. O să lăsăm ceva ca să vedeți și voi. Avem pasta care o am eu deja, o avem pasta care nu se vede, dar nu se vede prea bine. Avem pasta. Aici sunt două. Avem un ceas Rolex, hai că Rolex. Avem un ceas care nu e ceas, de fapt. Sau e Samsung de ăla de n-are ecran. Avem iar un Rolex. Avem și brățări care putem să le punem cu mâna cealaltă. Avem iar o brățară, așa, și avem și... Stați-mă să dau astea jos, nu? Bă, dar eu nu vreau, gata, nu mai vreau. Stați așa să dau la toate astea jos, că... Problemă mare. Da, haideți să vă arăt și lansările astea. Avem nimic, avem... La pantaloni avem păștea, boxeri. Avem boxeri, după luăm pantaloni. Stripper, nu, frumos Crăciun ăsta. Avem pe aia blugi, ăștia de armată, așa. Nu o să stau prea mult că vreau să vă plictisesc. Cam atât așa. Aici la încălțăminte n-avem nimic. Avem păștea,
și nu vi le-am arătat. Mapa, cam asta e mapa. Hop. Fă o mapă mare, în fine. Home. Da, avem playerii, deci așa se văd playerii. Stați așa să vă arăt. Ăștia sunt playerii de aici, asta e home și asta e car garaj. Așa, la arme avem astea, avem pistol USP-5, USP-S, avem Deagle, avem Uzi, avem MP5, avem PP19 Bizon, avem FAMAS, avem M16, avem AK-47, avem bomb magnet, așa, în fine. La mission avem câte avou, sunt, mamă, câte misiuni sunt. Băi, prost. Băi, asta avem misiuni foarte multe. Așa, avem, ce mai avem? Aici poți să te loghezi cu Facebook-ul dacă nu ai hack. Eu am hack, deci nu pot să mă loghez. Online-ul v-am arătat. Deci dacă dăm play, putem online, putem misiuni și putem single player. Și cam atâta este cu jocul. Mie îmi place foarte tare la setării graficile. Da, vedeți? Joystick. Răi. Deci poți să joci și pe joystick setup, gamepad. Restore the default. Da, deci pe gas, trees, left, așa, astea nu mă interesează că n-am. Eu joc după telefon pentru cine nu știe caracter. Dăm bă bărbatul. Bun. Bă, please wait. Nu. Bă, cam atâta și cu episodul ăsta. Dacă vă place acest episod, nu uitați să dați... v-am arătat de fapt. Cam atâta și cu episodul ăsta. Dacă vă place acest episod, nu uitați să dați și voi acolo un like, să vă abonați la canal și să spuneți ce jocuri vreți să vă mai prezint pe canal, că na. E bine, v-am lăsat, la revedere, pa, pa.